Salut! Ce faceți? În primul rând, bine v-am regăsit la al doilea video în Python, despre Python. Astăzi vom vorbi despre tipuri de date, operatori și variabile. Sunteți pregătiți? Să începem! Să începem cu tipurile de date. Tipurile de date se împart în trei mari categorii. Numere, text, valori numerice, text și boolean. Valorile numerice, numerele se împart în trei categorii. Sunt cele întregi, cele zecimale cu virgulă și numerele complexe. Despre toate o să vorbim pe parcursul cursului. Textul este text, iar datele booleane se împart la fel în două categorii. True și false. Adevărat sau fals. Bun, să începem cu operatorii. Operatorii sunt de 5 feluri în Python. Sunt operatori aritmetici, de comparație, logici, de atribuire și operatori speciali. Operatorii aritmetici, toți îi cunoaștem, sunt cei cu care se fac operații matematice. Adunare, scădere, înmulțire, împărțire, rest, se calculează restul, ridicare la putere și împărțirea întreagă. O să-i vedem oricum pe toți pe parcursul cursului. Operatorii de comparație sunt operatorii care ne ajută să comparăm două valori, două condiții. Cum este egal, diferit, mai mare, mai mic, mai mare sau egal, sau mai mic sau egal. Operatorii logici sunt acei operatori cu care putem să comparăm, putem să evaluăm mai mult de o condiție în același timp. Sunt and, or și not. O să-i vedem pe toți, v-am spus, pe parcursul cursului. Operatorii de atribuire sunt acei operatori cu care putem să atribuim valori variabilelor. Acestea sunt egal, creștere, scădere, toate o să le vedem de-a lungul cursului. De exemplu, la creștere, când avem o variabilă și punem, de exemplu, scriem variabila plus egal cu 1, variabila aceea va crește cu 1 de fiecare dată când o să se execute comanda respectivă. Bun, și ultimii, dar nu cei din urmă, sunt operatorii speciali. Acești operatorii speciali sunt foarte utilizați în Python și sunt pentru a verifica dacă o valoare în concret se află într-o secvență de valori. Acestea sunt is, in, is not, not in. Trebuie să știm clar ce este o variabilă. Deci o variabilă este spațiu în memoria calculatorului unde se depozitează o valoare care se poate schimba pe parcursul executării programului. O variabilă, că de aia se și numește variabilă, o variabilă la început poate să aibă o valoare, pe timpul executării programului își poate schimba valoarea și la finalul executării programului poate avea cu totul altă valoare. Eu am deschis deja Visual Studio Code. Aici avem fișierul din video trecut. O să-l închidem, apăsăm pe X și mergem aici la directorul care l-am creat video trecut, la curs Python. Apăsăm pe el și o să ne deschidă și o să creăm un nou fișier. Fișier care o să se numească operatori. .py. Extensia de la Python. Bun. Apăsăm Enter și ne l-a deschis deja. Dacă ceva nu înțelegeți, dacă ceva dacă este prea mult pentru voi, cu toate că acum suntem la început și sunt niște chestii simple, nu vă faceți griji.
Despre toate astea o să vorbim pe tot parcursul cursului. Toate o să le folosim și la sfârșit aș vrea să facem o aplicație în care să folosim tot ce am învățat de-a lungul cursului. Dacă nu vedeți luminița de la capătul tunelului, nu e nicio problemă. Toate se învață pe parcurs. Nu le putem vedea de la început. Toate au sens pe măsură ce intrăm mai mult în programare. Pe măsură ce scriem mai multe coduri. Ăsta e tot secretul. Secretul este să scriem coduri, să încercăm să facem singuri exerciții. Bun. Haideți să vorbim un pic despre variabile. Variabilele se pot scrie cu litere mari, cu litere mici, pot conține numere, pot conține liniuță joasă. De exemplu, nume. Asta poate să fie nume egal Tony. Asta poate să fie o variabilă. După aia, putem avea nume 3. Poate să fie o variabilă. Putem avea nume mașină. Poate să fie un nume de variabilă. Putem avea nume cu numare. Poate să fie un număr de variabilă. Așa că variabilele pot fi scrise cu litere mici, cu litere mari, cu numere, pot conține numere, pot conține liniuță joasă. Bun, dacă am stabilit asta, haideți să începem cu operatorii. Python este un limbaj foarte simplu de învățat, v-am spus de la început. O să scriem numărul num 1 egal 5, o variabilă. Num 2 egal 6. Ca să vedeți cât de simplu Python, deja mi-a dat sugestie. Print num1, num2. Dacă salvăm cu Ctrl-S și dăm să execute, aici ne-a afișat 11, ne-a afișat suma celor două. Haideți să facem operatorul modul sau rest, cum l-am trecut eu acolo. Deci, numărul 1 egal 10, de exemplu. Numărul 2 egal 3. Acum, dacă aplicăm operatorul rest, int numărul 1, operatorul rest, ați văzut în tabelele anterioare, are semnul de procent. Num2, ăsta va afișa restul împărțirii. De exemplu, cum am trecut noi, numărul 1 este 10, numărul 2 este 3. 10 împărțit la 3, rezultatul este 3 ca și întreg și rest 1. Atunci, operatorul ăsta o să ne afișeze restul împărțirii. O să ne afișeze, dacă salvăm acum Ctrl-S, dăm să execute, o să ne afișeze 1. Uitați-vă aici jos, a afișat deja 1. După aia, operatorul întreg, de exemplu, împărțirea întreagă. Spunem numărul 3, ca să diversificăm un pic. Numărul 3 egal cu 9, numărul 4 egal cu 2. Acum, dacă îi dăm să printeze numărul 3, dublă împărțire, numărul 4, pentru că ăsta este simbolul operatorului, de la împărțirea întreagă, ăsta o să ne afișeze numărul întreg al împărțirii. Asta înseamnă 9 împărțit la 2, 4,5. Numărul întreg din împărțire este 4. Iar după aia restul, operatorul acesta nu îl execută, nu îl afișează. Atunci, dacă îi dăm Ctrl-S
și să execute, uitați cum am afișat aici 4. Ca o paranteză, cei care știți și alte limbaje de programare, de exemplu în Java, ca să vedeți cât de simplu Python. În Java, ca să dăm la o variabilă o valoare întreagă, trebuie să punem neapărat int. Int în fața variabilei. Int număr egal 5, de exemplu. Și așa Java știe că variabila respectivă este un număr întreg. Python-ul nu este așa. Python-ul, noi punându-i valoare variabilei 5, Python știe că variabila aceea este un număr întreg, fără să-i punem noi int de la întreg în față. În Python absolut toate sunt obiecte. Python este 100% orientat la obiecte. O să folosim pentru prima dată o funcție, funcția type, care o să ne afișeze tipul variabilei. Type are sintaxa așa, type și în paranteză punem variabila și ne va afișa tipul variabilei. De exemplu, punem nume egal, ghilimele, întotdeauna textul se pune între ghilimele, Tony. Perfect. Aici, punem type, nume. Cu un print în față, dacă vrem să ne și afișeze valoarea. Print. Ctrl-S, salvăm și executăm. Și aici ne-a afișat că clasul este un obiect. Deci ne-a afișat class. O să vedem mai încolo, o să folosim foarte mult clasele. Dar ne-a afișat class string. Valoarea pe care i-am dat-o noi numelui este string. String înseamnă valoare de text în toate limbajele de programare. Hai să facem numărul num egal 5. Print type num, Ctrl-S, executăm. Numărul 5 este un întreg. Python-ul știe, exact ce vă spuneam mai devreme. Python-ul știe, noi numai dacă îi dăm o valoare, Python-ul știe că 5 este întreg, textul care i l-am dat este un text. Încercăm și cu o decimală, așa, print, type, Ctrl-S, executăm. Și ne spune că este un float. Exact cum v-am spus eu, cum ați văzut de fapt în tabelele de la începutul cursului. Asta am făcut-o ca să vedeți că Python știe exact ce tip de variabilă este. Știe exact ce valoare am dat noi variabilei. Să vorbim despre ghilimelele triple. Să folosesc pentru a sări liniile, pentru a scrie textul pe mai multe linii. De exemplu, punem mesaj egal ghilimele, pentru că este un text. Acest mesaj este afișat de mai multe linii. Dacă îl scriem numai dacă îl scriem cu ghilimele simple, dacă salvăm Ctrl-S și executăm,
Da, dacă i-am dat și să printeze mesaj. Dacă salvăm și executăm, atunci o să ne spună că mesajul este... Python o să ia numai prima linie din mesaj și cum ghilimele nu s-au terminat după prima linie, el nu știe ce înseamnă celelalte linii și nu știe nici ce s-a întâmplat cu mesajul. El așteaptă să închidem ghilimelele. În momentul în care aici punem 3 ghilimele și închidem cu 3 ghilimele, salvăm și executăm, ne scrie acest mesaj este afișat pe mai multe linii. Deci ghilimelele nu fac altceva, 3 ghilimele nu fac altceva decât să ne afișeze nouă textul pe mai multe linii. Ca să vorbim de operatorii de comparare, trebuie să folosim un condițional. O să folosim condiționalul if. Condiționalul if ne permite evaluar două sau mai multe condiții, să vedem dacă aceste condiții se îndeplinesc sau nu. O să vedem un exemplu practic, ca să folosim și operatorii de comparație. Numărul 1 egal 5, numărul 2 egal 7, if. Sintaxa este if, în românește dacă se îndeplinește condiția, atunci ne afișează un mesaj. Dacă nu se îndeplinește condiția, ne afișează alt mesaj. If num 1 mai mic ca num 2, două puncte, asta este sintaxa, print numărul 1 este mai mic decât numărul 2. Salvăm, executăm și ne-a apărut cum numărul 1 este 5, numărul 2 este 7, numărul 1 este mai mic decât numărul 2. Acum, dacă vrem să o extindem un pic, putem să punem un else. Dacă se îndeplinește condiția, scriem un mesaj. Dacă nu se îndeplinește condiția, scriem alt mesaj. Numărul 1 este mai mare decât numărul 2. Modificăm valorile aici. În loc de 5, îi punem 10 la numărul 1. Atunci, o să ne spună, el o să intre în if și o să zică, dacă numărul 1 este mai mic ca numărul 2, o să scriu că numărul 1 este mai mic decât numărul 2. Dacă nu se îndeplinește condiția, atunci o să treacă de prima linie de if și o să ajungă aici la a doua linie și o să imprime numărul 1 este mai mare decât numărul 2. Salvăm, executăm și acum, modificând numărul 1, ne spune că numărul 1 este mai mare decât numărul 2. O să o lăsăm aici pentru astăzi. Pe final, vreau doar să vă spun că operatorul egal este folosit pentru a atribui valori, cum am făcut aici, numărul 1, numărul 2. Aici atribuim valori la variabile. Pe când operatorul egal este un operator de comparație.
Aici, de exemplu, în if, puteam să mai punem o condiție și să spunem, în caz că numărul 1 este egal cu numărul 2, atunci scrie un mesaj. Și după aia, if-ul care l-am făcut. În caz că numărul 1 este mai mic, numărul 1 este mai mare. Deci, egal este folosit pentru a atribui valori variabilelor și egal este un operator de comparație. Am ajuns la final. Vreau doar să vă zic că în video următor o să vorbim despre funcții. Despre funcții în Python. O să vedem ce sunt funcțiile, la ce se folosesc, ce sintaxă au și cum se execută. Până atunci, vă doresc numai bine. Vă văd la următorul video.